rămâne părul. Eu am aplicat leave-in, nu am aplicat activatorul de bucle, dar rămâne mai frizat, da? Și am zis să vă arăt, că m-ați întrebat, le mai arăt și clientilor mei la această perie. Iar acum produse, vin întâi să descurc. Cam atât de frumos e bucla, după care prind și în păr am deja produsele și așa rămâne. Dacă simțiți că acasă vreți să vă faceți bucla, nu se ondulează frumos și așa mai departe, vă recomand din tot sufletul această perie. El are produse din tot. Uitați-vă cât de frizat rămâne, da? Atât de frizat rămâne. Și nici bucla încă nu e făcută. Uitați-vă mai jos. Doar trebuie să aveți voi răbdare. Dar pentru că clar ea are un păr preț cu mare potențial, vreau să văd dacă pot să-i scot bucle de păpușă. Pentru care deja produse. E doar nevoie de răbdare. Prima dată e mai greu, după aia